Alexandra este al meu nume, sunt un model cu renume. La Gloria am aplicat, de echipă profi am dat. De cât timp aici lucrez, am multe să vă povestesc, dar vă povestesc pe scurt că nu am timp de pierdut. De 4 ani și ceva eu lucrez la Gloria și am avut un singur scop, să ajung model de top. Cu evoluția mea, alături de Gloria, am ajuns să fac lejer 15.000, fiind model. Suma asta variază, însă media contează, 13, 14, 15.000, eu îi fac cât ai clipit. O echipă minunată și tot stafful la oaltă, foto, make-up, coafat și de griji eu am scăpat. Miami, Vegas, LA, am fost cu colegii mei. Poți fi tu în locul meu și să mergi unde am fost eu. Cred că ați înțeles ideea, asta este încheierea. De bagaj eu mă apuc, la Miami trebuie să ajung!